și soft close și... A, are soft close? Da. Asta nu faci așa, ca a ta. A mea deja aici era subturată maxim. Asta-s ideea de acționez cum stă turată, nu mai... Nu, nu faci, a ta sunt vibrații din spate. Da? Poate și de la roți. Dar poate e flanșa, e... Flanșa de la cardan, eu zic. Da, aia se schimbă. Da, hardish aia pe aia. Și eu i-am dat la asta, treabă. Mi s-a oprit, când mi s-a oprit? Săptămâna trecută. M-am vârtit cu ea și mi s-a oprit motorul ăia. Da? S-a încins, da. Și îmi zicea că ceva de la drive, nu știu cum, mi-a arătat capota în față. Da, da. Da, bate un pic. Da, nu tare. Hai să mergem aici, înspre Ofingen și ne întoarcem după aia, așa, așa, 10 minute. Da, are un pic de lag. Ce zici, lag? Când accelerez, nu se duce deodată. Nu, așa se întâmplă. Nu, cum să fie așa? Dar păi dacă cu asta l-ai făcut pe ăla cu 3-0, da. Păi cum merge aia atunci? Nu știu. Au lag, da, știu. Nu. Să apeși, să îi dai. Păi nu, nu, nu. N-o citește imediat. Ce, a ta ia imediat, Mădălin? Da, hai că mergem și cu a mea după aia, să vezi. Eu chiar sunt curios. Sunt curios, să-mi bagi bețele. Numai că nu vă speriați ce e în ea. Lasă, că nici când ai copil... Piață. Și iar sunt așa, dar bine, asta e mai grea ca a mea, sigur. Înainte nu-mi lua 220 în oară. Păi cam atât, da, bă, nu, 230, 40. Păi da, cu soft. Dar pe 5000 de durație. Da, da. Se simte și tu diferența când îi dai pedală tare acolo la frunt. La a mea, la asta. Da, tu nu ai simțit nicio diferență când s-a schimbat atunci admisia? Ce să simt dacă eu abia luasem mașina? Mi-e și cu admisia tot așa, mi se... S-a schimbat admisia, mă? Capetele la... nu admisia, mă, dar e actuatorul turbine. A, păi altceva. Actuator. Ceva de genul, da. A, păi tu ziceai de admisii, cât s-a zis. Așa ziceam noi, dar pula, că nu a fost asta. Și cât ai zis că are? 200 și... 230, 200... Nu, cred. Așa mi-a zis, dar nici nu cred că are cai ăștia. La 230 de cai trebuie să facă grav de tot. Păi dar cred că trage mai tare a mea. Da, știu, cum mi-a zis. Mi-a zis unul cu un Mercedes de 177 de cai și m-a înșidat cu el. Și vezi că nu-i diferență mare, parcum îmi făcea să mură. Dar știi care merge de spătălin? Cosmin. A, lui Cosmin, da. Băi, merge, merge de ăsta ăla. A, dar ai spus că nu mai are soft, eu am mers cu el... Nu mai are. Fără soft, merge cum merge asta. Eu am mers cu el când avea soft, băi, rupea. Nu e wow, nu? Spun sincer, nu, dacă mergem și cu oameni, vezi. Adică mergi tu, ca să simți diferența. Eu nu mai simt diferența nici la cu alu Paul dacă merg, mi se pare tot aia. Băi, trage un pic mai bine ca alu Paul, se simte, dar are lagul ăsta în turație joasă. Băi, până la urmă ce vrei tu? Stoi zero, vrei și cu placul, cu sufletul rai. Da, are cunatul meu GT, ca ăsta, dar GT. Ferească Dumnezeu,
fără soft, 3-0. Cum se aude mașina aia și ce merge. Da, are 3-0 e 3-0, sunt două pistoane în plus. 273.000 de kilometri. Da. De cât filtrul da, e plăcut. Din 2012. 270.000 de kilometri. I-am zis după Paul, dar nu vrea. Calc și nu. Da, citește târziu. Eu am văzut-o asta de mult. Nu știi speriași. Facem de la 100 pe autostradă. Aia sunt curios, să văd. E frică dacă nu e garda. Da, aici pe A8 nu ai limite de viteză, mă. Deci dacă, de dacă ne vede ce o te tragi, trebuie să-mi trec. Dar n-ai treabă, dar doar nu stai cur în cur. Nu, mă, de la 100, pe banda eu pe... Mai ales cum e acum duminica înainte de amiază, e liber, știi, că toată da. Lumea e pe la biserică, pe la... pedala la fund. Da. De-abia după ce greu retrogradează. Da. Cum nu-i pun softul? Ceva nu. Dar n-are cum să aibă atâta lag. Mi-a zis că se schimba alea de la injectoare, că am fost la el fix după ce am făcut problema și filtrul de motorină. Că am fost în România și mi-a pus unul în filtrul de motorină Phantom. Dar nu, dar lagul ăsta e din soft, din ceva, nu e de la filtrul din motorină. Dar așa era și înainte. Tot așa făceam sucal. Tot așa făceam. Nu, mă gândesc să nu aibă altceva. La admisii, înfunda ceva, la turbină, tot așa, actuatorul ăla. Să curăț turbina. Da, ai pus vreun tester pe ea măcar? Da, mi-a pus Cosmin. Ce faci asta? Mi-a pus Cosmin și a zis că se curăță admisia. Da. Da, la se admisia. Schimba alea ce stau pe injectoare când mi s-au oprit la atunci. Injectoare. Da. La admisii, nu știu cât iese el curățat. Cât era atunci, Paul, când ne-am uitat la tine, când ziceam. Nu, mă, era până 100 de euro sau nu știu cât la admisie. Nou. Da, știi? Nouă. Și știi că e nou, da. Așa că nu curăț nu iese ca lumea. Doar s-o dai jos, s-o trimis la bancuri de alea speciale sau nu știu cum se cheamă. Să faci cu coajă de lungă. Cu de alea, da. O să la... o nouă admisie. Da, da, da. Și asta e barcă, așa mi se pare. Ui, da, da. Și suntem în curbe. Asta, știi cum e acum? Cum o conduci tu pe asta? Nici ca nou nu poate să mai fie. Exact, conduci un E60. Așa e diferența dintre al modelin și a noastră. Da. E diferență mare. Du-te dași un E60 de la ca lumea. Merge de rupe. Bă, și asta lui, eu i-am zis că m-ar face băiatul ăla cu E60, dar are ceva la cartan de-i bate când pleacă de pe loc. Da, da, da. Când plec de pe loc, plec. Am găsit și eu în sfârșit zilele astea trimul ăsta de la schimbător și l-am pus la a mea. Da? L-am luat de anul trecut. De-aia, de când... dacă îi dai în sport doar așa că n-am buton, citește altfel. Da, stai, vine ăla. Normal ar trebui că... Da, dar nu ți-o retrogradează. Uite, nu, tot greu. Tot greu. Nu citește imediat atunci. Dar de ce când o dai în sport tu nu ți-o... Dar trebuie să... Treaptă, dar o schimbă, dar greu. Și tu tot degeaba calci. Simte, nu, nu. La mine când o dau în sport, zbâncești așa. Păi așa trebuie să fac.
Așa trebuie să facă. Tu ai și buton de sport. Da, eu l-am folosit vreodată. Da, da, e din manetă, că tot aia, știi? Da. Nu bate bunsul, da. Ești programator, e curată, cred.